Dar care sunt lucrurile caracteristice pentru spanioli care ați vrea să le vedeți și în moldoveni? Eu vă spun, în primul rând, aș vrea ca moldovenii să-și iubească la fel copiii cum își iubesc spaniolii. Eu nu zic că moldovenii își iubesc mai puțin copiii. Își iubesc exact ca oricare alți părinți. Pur și simplu, respectul față de copii în Spania este mult mai mare decât respectul față de copii în Republica Moldova. La ei copilul este sfânt. La ei copilul niciodată nu poate fi bătut. Dacă se întâmplă că copilul să fie lovit, părintele este lipsit de drepturi părintești. Copilul este, pur și simplu, ia copilul din familie. Adică sunt metode de educație care nu presupun violența în general. Ce aș mai vrea să preiau, însă și interactivitatea aceasta pe care v-am povestit-o, că ei sunt foarte sociali și foarte sociabili. Ei se împărtășesc cu ceea ce au cu toți din jurul lor. Ei, vă spun, am fost într-o situație când mergeam pe drum în timpul Real Madrid, juca cu nemții și am intrat într-un bar, barul era plin și când m-au văzut toți, vină încoace, eu am dus să beau cafea, dar ei, vină cu noi, cum te cheamă, uite aici, spaniolii noștri, uite, da. Adică, indiferent cine ești, nici nu știu cum te cheamă, tu ești deja a lor. Uite, o avem pe doamna Marta acum. Doamna Marta, intrați să ne spuneți. Uitați-vă ce fete frumoase aveți aici. Noi ne cunoaștem. Doamna Marta este un reprezentant extraordinar a comunității spaniole în Republica Moldova, dar fetele dumneei sunt de un talent extrem. Cred că nici în Spania nu dansează așa flamenco cum dansează ele. Doamna Marta, învățați-ne, ce să facem? Începem cu cel mai frumos element care îmi place mie, se cheamă floreo. Și 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, spatele în 2, 1, 2, întreagă și 1, 2, 3 și trecem la brațul. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, piciorul drept înainte, înapoi, înainte, 2, și a patra poziție, așa, bravo, și 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Șoldul stâng, mâna stângă și am schimbat mânuțele. Ne-am desfăcut mâna, 2 și 3 și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 și 4 și 1, fluturașii și 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 și 4 și 1, 2, 2, 3 și mersi. Bravo! Noi am pregătit câteva poze a câtorva personalități și aș vrea să vă rog să le caracterizați doar în câteva cuvinte. Ok. Natalia German. Natalia German. Responsabilitate, diplomație, exemplu. Iurie Leancă. Iurie Leancă. El reușește să îmbine diplomație cu democrație și reușește să se menție în apele tulbure a politicii Republicii echilibru, să-l menție echilibru, dar să se menție ca prima persoană în toate topurile care sunt făcute și într-adevăr merită acest lucru. Deci, Valentina Vidrașcu. Valentina Vidrașcu, eu cred că este talentată. Eu aș dori ca să avem câte mai multe talente în țara noastră la nivelul dumneei.
Bono! Am fost la concertul YouTube. Da. Chiar dacă nu sunt fan extrem al rockului, pentru mine Bono și YouTube este cea mai preferată. Cea mai preferată. Care e piesa ta preferată de la Bono? Pentru mine, nu Beautiful Day, la mine Elevation. Eu cred Hugh că Hefner? Hugh Hefner este o persoană destul de șmecheră care și-a dat seama cum pot fi făcuți mulți bani pe slăbiciunile oamenilor. Domnul Moser, el reușește, spre exemplu, să miște persoanele fiind în spate. El reușește să facă reforme sau să gestioneze ceva fără ca să fie primul pe prima pagină. Este o persoană extrem de inteligentă, este o persoană care merită respect și recunoștința tuturor din această țară, care a făcut foarte mult pentru noi, chiar dacă nu întotdeauna a fost a fi primul în toate paginile din internet sau din ziare. Oh, domnul Carlos! Dumnealui este regele Spaniei, are o soție extrem de carismatică și un fiu care este foarte iubit de către toți spaniolii. Este o personalitate în țară și este un rege, în primul rând, excelență, multă sănătate. Mai avem câteva întrebări, uite, la chestionarul nostru, așa, și cu care nu te mai obosim pe tine. Foarte repede noi îți spunem câteva întrebări, așa ca la sfârșit. Ok. Deci, Ovidiu e deja mare. Spune-mi 3 calități pe care ai vrea să le aibă viitoarea ta noră. Viitoarea mea noră, în primul rând, eu aș vrea ca ea să-l iubească pe Ovidiu. Asta eu cred că este condiția de bază ca să fie nora mea. Aș vrea ca să fie o persoană bună la suflet și aș vrea iarăși să-l iubească pe Ovidiu. Așa. Care e cea mai puternică armă dumneavoastră? Eu cred că perseverența. Eu cred că asta e una dintre calitățile mele cele mai puternice. Ce înseamnă pentru tine un bărbat sexy? Sexy? Soțul meu este un bărbat sexy. Asta înseamnă un bărbat bine făcut, cu mijlocul subțiri, umerii lați, ochi frumoși, păr frumos și tot ceea ce presupune soțul meu. Spuneți-ne 3 lucruri pe care nu le știe lumea despre Silvia Radu. Nu le știe lumea. Eu cred că sunt atât de publică, deja m-am deprins că sunt atât de publică, ce n-ar știe lumea despre mine. Cred că lumea nu știe despre mine că eu am participat la competiție de atletică națională. Unde? Republicană. Eu am fost reprezentantul la atletică din raionul Hâncești și am participat la competiția națională de atletism. Asta ce înseamnă? Că aruncai ceva sau ce Asta făceai? înseamnă rușii zic năgăborie. Eu am participat la fugă, la aruncarea săgeții, la aruncarea mingii, adică era atletică ușoară, presupune mai multe... Că ai fost sportivă. Am fost reprezentantul raionului și cred că foarte puține persoane cunosc acest lucru, da. Bun. Tu te simți sexy atunci când îmbraci o rochie de seară sau când îmbraci un maio cu blugi? Eu mă simt comod și în rochii de seară și în blugi și în oricare alte haine care mai mult sau mai puțin îmi acoperă neajunsurile care le are oricare om. Care este filmul dumneavoastră preferat în care vă regăsiți? Eu nu pot spun că mă regăsesc în acest film. Mie îmi place foarte mult filmul lui Emil Oteanu Lăutari. Care este cel mai frumos cadou pe care l-ai primit de Crăciun? Cel mai frumos cadou care l-am primit de Crăciun, eu de Crăciun am avut 3 copii. De Crăciun și de Crăciun. Ovidiu s-a născut aproape de Crăciun, la sfârșitul lunii decembrie și ambele fete de Crăciun am aflat că eu vom avea din nou copii.
vrem să-ți facem și noi un cadou ție. Uite ce am pregătit noi pentru Nicolia ta. Noi i-am pregătit, uite așa, un i-am să vă costumaș trimit o poză. frumos cu aișou. Uite, și cu căciulița, aișou. Mulțumesc mult. Chichiuță, acum se spune la noi. Și Eu sper deja o ca să ea fie să-ți vegetară trăiască Ok, și mersi să foarte fie mult. foarte sănătoasă. Mulțumesc. Mulțumesc, o să vă trimit o poză. Da, și noi Și îți mulțumim ție, uite, să că ai vedeți cât de acceptat să vii nostim. la noi acasă. Mulțumim. Vă Așa. mulțumesc foarte mult. Știți că este o plăcere extremă să fiu împreună cu voi la voi acasă întotdeauna. Da, Mersi mersi, mult. mersi. Partenerul emisiunii Steel Construct. Respectul tău îl câștigăm prin calitate și prețuri exclusive. Telefon 0691 388 77